Doamnelor și domnilor, se anunță ceremonia oficială de semnare a memorandumului de înțelegere între Ministerul Agriculturii și Industriei Alimentare al Republicii Moldova și Agenția Cehă pentru Dezvoltare privind dezvoltarea agriculturii ecologice în Moldova. Semnează pentru Ministerul Agriculturii și Industriei Alimentare al Republicii Moldova domnul Iurie Ușurelu, viceministru. Pentru Agenția Cehă pentru Dezvoltare, domnul Mihal Kaplan, director. Ladies and gentlemen, it is being announced the official signing of the Memorandum of Understanding between the Ministry of Agriculture and Food Industry of the Republic of Moldova and the Czech Development Agency regarding the development of ecological agriculture in Moldova. Signing for the Ministry of Agriculture and Food Industry of the Republic of Moldova, Mr. Iurie Ușurelu, Deputy Minister. For the Czech Development Agency, Mr. Mihal Kaplan, Director. Doamnelor și domnilor, se anunță ceremonia oficială de semnare a memorandumului de înțelegere între Ministerul Dezvoltării Regionale și Construcțiilor al Republicii Moldova și Agenția Cehă pentru Dezvoltare privind cooperare pentru dezvoltare în domeniul dezvoltării regionale și construcțiilor. Semnează pentru Ministerul Dezvoltării Regionale și Construcțiilor al Republicii Moldova domnul Vasile Pâtcă, ministru. Pentru Agenția Cehă pentru Dezvoltare, domnul Mihal Kaplan, director. Ladies and gentlemen, it is being announced the official signing of the Memorandum of Understanding between the Ministry of Regional Development and Construction of the Republic of Moldova and the Czech Development Agency regarding the development cooperation in the area of regional development and construction. Signing. For the Ministry of Regional Development and Construction of the Republic of Moldova, Mr. Vasile Bytka, Minister. For the Czech Development Agency, Mr. Mihal Kaplan, Director. Bună ziua, doamnelor și domnilor, bine ați venit la această întâlnire. Dați-mi voie să încep prin a spune că mă bucur foarte mult de vizita colegului meu, Bohuslav Sobotka, aici la Chișinău. Prezența în Moldova a prim-ministrului Republicii Cehe, care de altfel este prima după o pauză de aproximativ 7 ani, denotă intensificarea relațiilor între Republica Moldova și Republica Cehă și reflectă expres voința ambelor părți de a oferi un nou impuls cooperării între statele noastre. Moldova și Cehia pot să facă mai mult în relația bilaterală și de pe urma acestei vizite relația noastră va crește și mai mult. Mă bucur, domnule prim-ministru, că am reușit să avem astăzi discuții deosebit de substanțiale pe teme de interes comun, fie că vorbim de relațiile noastre bilaterale, fie de procesul european
și am fost unanim în ideea că există perspective realmente deosebite pentru consolidarea în continuare a cooperării bilaterale, dar și în cadrul structurilor internaționale, cum ar fi Uniunea Europeană sau ONU, dar și regionale, cum ar fi formatul grupului Vișegrad. De asemenea, am vorbit de subiecte de securitate globală, situația în jurul Ucrainei. Cehia este un partener cheie pentru Moldova și l-am asigurat pe domnul prim-ministru că autoritățile de la Chișinău sunt dedicate continuării reformelor. Știm că mai avem de lucru, dar suntem pe calea cea bună și asta o recunosc și partenerii noștri externi. Am stabilizat țara, acum e important să menținem ritmul reformelor pentru a îndeplini obiectivul nostru. Moldova democratică și prosperă în familia europeană, practic vrem cetățeni cu un nivel de trai prosper și o țară la locul meritat în lume. Am vorbit despre procesul de implementare a acordului de asociere, care este prioritatea numărul 1 a Guvernului în discuțiile cu Uniunea Europeană. Am punctat progresele înregistrate în implementarea foii de parcurs. Contăm mult pe sprijinul partenerilor cehi în modernizarea și europenizarea Republicii Moldova și apreciem faptul că Praga este pentru Chișinău și un bun partener de dezvoltare. Apreciem suportul financiar substanțial oferit. E cheia cooperarea la nivel de afaceri și un semnal foarte puternic e forumul de business de azi. Acest forum economic moldo-ceh care se desfășoară azi va constitui un argument în plus care dovedește că între operatorii economici moldoveni și cehi există un interes real pentru intensificarea și diversificarea contactelor. Doar de noi depinde să folosim eficient potențialul comercial existent între Moldova și Cehia, să sporim numărul investițiilor cehe în țara noastră și să încurajăm oamenii de afaceri din Republica Moldova să fie mai dinamici și să pătrundă pe piața cehă și viceversa. Invitația mea personală pentru investitorii cehi este veniți și investiți. Moldova este o țară cu un potențial pentru dezvoltarea afacerilor. Aș dori să remarc la final de asemenea că prin documentele care au fost semnate astăzi în domenii importante, precum al agriculturii și al dezvoltării regionale, se adâncesc cooperarea sectorială interguvernamentală. Stimate domnule prim-ministru, prezența dumneavoastră la Chișinău într-o perioadă importantă a parcursului european al Republicii Moldova ne onorează și ne obligă. Spuneam că este nu doar o vizită simbolică sau dincolo de simbolismul relațiilor bune dintre Republica Cehă și Republica Moldova, este de fapt și un semnal de solidaritate cu Republica Moldova. Am onoarea, stimați prieteni, să-i ofer cuvântul domnului prim-ministru ceh, Bohuslav Sobotka. Vážený pane premiére Filipe, vážené dámy, vážení pánové, jsem rád, že jsem dnes mohl uskutečnit dlouho plánovanou návštěvu Moldavské republiky a vyjádřit i touto formou podporu České republiky Moldavsku na jeho cestě reform a na jeho cestě prohlubování spolupráce mezi Moldavskem a Evropskou unií. Česká republika podpořila v roce 2014 uzavření asociační dohody mezi Evropskou unií a Moldavskem. Součástí té asociační dohody je i vytvoření komplexní zóny volného obchodu. Česká republika podporuje Moldavskou republiku v jejím reformním úsilí a jsme připraveni i nadále poskytovat Moldavsku podporu a pomoc, například prostřednictvím sdílení zkušeností s transformačním procesem a také s naším vstupem do Evropské unie, s aplikováním standardů Evropské unie. Česká republika považuje Moldavskou republiku za významného partnera v regionu jihovýchodní Evropy, s
tímto partnerem nás spojí bezproblémové vztahy, které jsou založeny na vzájemné důvěře a přátelství. Ve své exportní strategii zařadila Česká republika Moldavsko mezi zájmové země a jsme přesvědčení o tom, že potenciál naší obchodní spolupráce ještě stále není plně využit. České firmy mohou svými technologiemi a zkušenostmi přispět k modernizaci dopravní infrastruktury, vozového parku veřejné dopravy či energetických sítí v Moldavsku. Moldavsko je důležitým producentem a výrobcem zemědělských produktů, aby Moldavsko dokázalo využít příležitosti, které přináší zóna volného obchodu s Evropskou unií, musí se zaměřit na zvyšování konkurenceschopnosti svého agrárního sektoru. A já jsem přesvědčen, že české technologie právě zde mohou nalézt své uplatnění díky své tradiční kvalitě a dostupné ceně. České firmy mohou například dodávat zemědělskou mechanizaci, ale také zavlažovat zařízení a systémy. Mohou přispět k posílení skladovacích a chladíreckých kapacit a rozvoji vlastního moldavského, potravinářského a konzervárenského průmyslu. Jsem velice rád, že mě na své návštěvě tady v Moldavsku doprovází i český ministr průmyslu a obchodu Mládek a také podnikatelská delegace. A dnes společně s panem premiérem Filipem zahájíme také podnikatelské fórum, které, jak pevně věřím, bude příležitostí diskuzi o navazování. De asemenea, aș dori să confirm că Republica Moldova poate să se bizuie pe colaborarea cu Republica Cehă în domeniul colaborării pentru dezvoltare, în domeniul asistenței de transformare, domeniul în care Republica Cehă în anii trecuți a început să acorde această asistență și am fost eficienți în acest domeniu. Dorim să sprijinim și guvernul actual al Moldovei. Vreau să apreciez că Moldova a făcut un mare progres. Este din cele trei țări care au încheiat acordul de asociere, este pe prim loc care a implementat prevederile. Mulțumesc, să mulțumesc domnului prim-ministru și sper că vizita Republicii Cehe în Moldova va contribui la întărirea relațiilor ceho-moldovenești. Și acum, stimați jurnaliști, aveți posibilitatea să adresați câte o întrebare din fiecare parte, o întrebare din partea jurnaliștilor Republicii Moldova și o întrebare din partea jurnaliștilor Cehi. Vă rugăm, cine este primul? Am o întrebare pentru domnul premier Ceh, Elena Gușan, Jurnal TV. Domnule premier, cu siguranță ați auzit despre furtul unui miliard de dolari din sistemul bancar al Republicii Moldova și care ulterior a fost pus pe umerii cetățenilor, dat fiind faptul că ancheta bate pasul pe loc. Cum comentați acest fapt și dacă în țara dumneavoastră s-ar fi întâmplat o situație similară, ce măsuri ar fi întreprins autoritățile din Cehia? Mulțumesc! Mulțumesc! Já jsem přirozeně o těchto událostech slyšel. Oceňuji fakt, že současná vláda se snaží stabilizovat finanční sektor. Mám na mysli zejména otázku jednání s Mezinárodním měnovým fondem. Diskuzile cu Fondul Monetar Internațional și noi astăzi am vorbit despre experiența de transformare. Din păcate și Republica Cehă în anii 90 a trecut prin criza bancară care a fost legată nu de fapte criminale, dar de faptul că băncile au împrumutat mijloacele fără să aibă suficiente garanții. A fost în anii 90 când se dădeau credite fără să fie garanții. Noi a trebuit să sanăm această
această situație din mijloacele statului și avem experiență din stabilizarea sectorului bancar și suntem gata ca să împărtășim experiența noastră în acest domeniu. Sectorul financiar, sistemul bancar, stabilizarea lui este foarte important, creează bazele pentru dezvoltarea economică. În Republica Cehă am făcut experiența că tocmai o stabilizare bună a sistemului bancar, reglementarea strictă din partea statului a adus la o creștere economică bună în Republica Cehă. Bună ziua, televiziunea cehă. Am două întrebări. Prima, ieri ați arătat că veți vorbi despre situația de securitate din Ucraina și a doua întrebare către domnul prim-ministru Filip. Statisticile spun că până la 25% de cetățeni activ lucrează în străinătate și numărul crește. Cum guvernul dumneavoastră caută ca să oprească acest fenomen? Într-adevăr, am avut posibilitatea să vorbim scurt despre situația din Ucraina. Am căzut de acord că noul guvern ucrainean vrea să stabilească situația, inclusiv situației de securitate, și am căzut de acord că este foarte important ca să fie îndeplinite acordurile de la Minsk. Și eu vă mulțumesc pentru această întrebare. Este, de fapt, o întrebare foarte complexă. Atunci când vorbim despre revenirea concetățenilor noștri care au plecat la muncă peste hotare, sau atunci când vorbim să oprim exodul de cetățenii Republicii Moldova care pleacă și acum peste hotare pentru a găsi un loc de muncă. Locurile de muncă ar fi cuvântul cheie. Ori atunci când în Republica Moldova vom oferi multe locuri de muncă, dar și bine plătite, astfel încât cetățenii să poată face față prețurilor care sunt în piață și tarifelor pentru serviciile comunale, ceea ce ar însemna că moldovenii trebuie să aibă un trai decent, moldovenii trebuie să trăiască în bunăstare. Ori ziceam că este o întrebare complexă de la bun început, pentru că dacă ar fi să vorbim de locuri de muncă. Locuri de muncă le oferă întreprinderile, companiile, cei care produc produse, cei care oferă servicii. Pentru a avea mai multe întreprinderi sau companii în Republica Moldova, este nevoie să avem investiții. Pentru ca Republica Moldova să aibă parte de investiții. Și atunci când mă vorbesc despre investiții, nu este neapărat investiții din exterior, dar și investițiile propriilor cetățeni care au posibilitatea să facă acest lucru, ei au nevoie de un mediu de afaceri atractiv, de un mediu de afaceri stabil, unde vor fi în siguranță că investițiile lor sunt securizate și nu vor fi deposedate de aceste investiții. Ori acest mediu de afaceri ar însemna și suplămația legii în Republica Moldova. Și iată de unde am pornit și unde ajungem. Reforma sistemului judiciar, implementarea în deplină măsură a strategiei naționale anticorupție, ori tot ce înseamnă suplămația legii în Republica Moldova. Și vreau să vă spun că acestea sunt prioritățile guvernului pe care le reprezint. Pe de o parte, deja, cum am vorbit, stabilizarea sistemului bancar și ne dorim să fim guvernul care va rezolva această problemă odată și pentru totdeauna în Republica Moldova, să fim guvernul care va elimina vulnerabilitățile din sistemul bancar. Pe de altă parte, reformele în sistemul judiciar, implementarea strategiilor anticorupție, dar și crearea unui mediu de afaceri foarte atractiv. Este trei priorități pe care ne-am concentrat chiar din prima zi de când ne-am asumat responsabilitatea pentru guvernare în Republica Moldova. Mulțumim foarte mult.
Vă mulțumim foarte mult!